Deci, făcând așa ca o idee mică câteva concluzii, mai întâi ne aflăm în postul nașterii Domnului. Deja au trecut cu mila lui Dumnezeu 2 săptămâni. Am parcurs sărbătoarea Sfintei Mari Mucenițe Ecaterina. Acum cu darul lui Dumnezeu se apropie și sărbătoarea Sfântului Ierar Nicolae, sărbătoarea Sfântului Ierar Spiridon, a Sfântului Sava cel Sfințit, deci totdeauna luna noiembrie și luna decembrie sunt luni încărcate de sfinți populari și cunoscuți nouă și este și perioada cea mai liniștită a postului pentru că sunt foarte multe dezlegări. E un post al bucuriei și ușor, cu pește, cu vin, cu un de lemn. E un post relaxat. Ne putem reface sufletește prin rugăciune și prin psalmi și prin postire și prin lucrarea duhovnicească și prin bunătate și prin atmosfera de afară. Și bănuiesc că începând de la Sfântul Nicolae vor începe să apară, ca să spunem așa, și parfumul colindelor. Și o să le ascultăm, poate, și la Radio Trinitas și la... O să înceapă și tineretul ăsta să umble cu colinda, că ei încep mai devreme. Și în felul ăsta o să simțim în mod vădit revărsarea Evangheliei și a revelației supranaturale, în mod natural, prin cântecul sau, dacă vreți, prin folclorul colindelor. Aici vorbim de un folclor religios. Și aș vrea să înțelegeți că aceste colinde nu sunt întâmplătoare la tradiția ortodoxă creștină și la învățătura noastră creștină. Când primii oameni au început să adere la creștinism, nu erau cărți de specialitate sau cărți de teologie cum avem astăzi. Nu existau cele 12 filocalii, nu existau viețile sfinților, nu existau tratatele sfinților și scriitorilor bisericești sau apologeților. Ele au apărut odată cu creștinismul și pe baza dezbaterilor și a tuturor controverselor care stăteau la baza atacului din partea celor de altă gândire decât cea apostolică și creștină, s-a format și baza de autoapărare a bisericii sau, dacă vreți, scrierile patristice care o crotesc sau, dacă vreți, fundamentează și cimentează învățătura ortodoxă. Postul este și o cale sau, dacă vreți, și un moment în care noi putem presăra în lucrarea duhovnicească cunoașterea lui Dumnezeu nu numai prin rugăciune, pentru că sincer fiind sau corect fiind, sunt oameni care se roagă, sunt oameni cu adevărat rugători și este o mare taină să ai acest dar al Sfintei rugăciuni și am văzut acest soi de oameni cum arată, știu cum arată o persoană din aceasta și care este lucrarea duhovnicească, dar repet, în același timp, sunt și oameni care rămân permanent superficiali în rugăciune. Rugăciunea pe deopotrivă este și datorie, rugăciunea pe deopotrivă este și dar dumnezeesc, dar este și harismă. În momentul când un om știe să se roage curat, nu are nevoie de cuvinte multe. În momentul când un om știe să se roage cu adevărat, nu are nevoie de multe explicații și în momentul în care un om lucrează și se roagă cu adevărat la Dumnezeu, îi și cunoaște roadele și îmi place expresia unei băbuțe care o cunosc și o spovedesc și întrebe: ce mai faceți, cum mai stați cu rugăciunea? Și are această expresie frumoasă: părinte, vă spun sincer, mi-e și frică să mă rog că știu că se împlinește. Îmi dă Dumnezeu, îi cer prea mult și n-am îndrăzneala să-L supăr. Adică acea relație de Doamne, mai dăm și asta sau Doamne, mai vreau asta sau mai vreau asta, mi-e și frică să-i cer că știu că îmi dă. Deci, când ai ajuns la această relație cu Dumnezeu, deja ești în postura în care nu mai ai nevoie nici să cârtești,
Nu mai ai nevoie nici să-ți pui întrebări paralele, nu mai ai nevoie să-ți dai explicații, pentru că principalul fundament care stă la baza credinței creștine nu este inteligența. Nu trebuie să știm mii de lucruri. Spune Apostolul Pavel, și dacă toate limbile pământului le-aș ști și toate tainele le-aș cunoaște și nu am dragoste, nimic nu-mi folosește. Deci noi putem să fim elite, putem să fim somități, putem să fim arhiteologi. Hai să spun un cuvânt simplu, să fim toți cât un părintele Stăniloae în cultura teologică. Nu ne încălzește cu nimic dacă lipsește dragostea și rugăciunea. Deci ortodoxia se limitează la ce este mai simplu. Comunicarea directă cu Dumnezeu. Când te-am chemat, m-ai auzit Dumnezeul mântuirii mele. Foarte simplu. Cât de bun este Dumnezeu cu Israel și cu cei drepți la inimă. Dar găsim și argumentul psalmistului David, pe care se pare că poporul lui Israel îl avea în legătura cu Dumnezeu când spunea așa. Așa spunea psalmul lui David. De te voi uita pe tine, Doamne, uitată să fie dreapta mea, adică calea de mântuire, și să se lipească limba mea de grumazul meu. Adică să nu mai poți vorbi. Vedeți ce interesantă idee de a atrage atenția că atunci când uităm de Dumnezeu să avem un semn, uitată să fie dreapta mea. Noi spunem uneori, folosim această expresie, așa să-mi ajute Dumnezeu dacă te mint. Ei nu folosesc această expresie. Uitată să fie dreapta mea. Adică și tu, Doamne, să uiți de mine așa cum uit eu de tine. Deci cam așa sună această expresie. Deci noi nu trebuie să uităm niciodată de Dumnezeu. Apostolul Pavel spune acest lucru. Neîncetat vă rugați. Sau privegheați și vă rugați că nu știți vremea când puteți cădea în ispită. Diavolul umblă ca un leu și caută pe cine să înghită. Dacă ne uităm la ideea asta paralel, că nu face parte din ce discutăm noi, dacă ne uităm la ideea modernă a părutelor minți luminate, s-au gândit că mai ușor este să schimbe conținutul rugăciunii Tatăl nostru și nu ne duce pe noi în ispită, adică și nu ne lăsa pe noi în ispită, se vrea, se înțelege formula nouă, pentru că îi se pare ispititor unui om să fie dus în ispită, dar dacă ar fi fost să luăm după starea noastră sufletească, ar trebui să scriem rugăciunea Tatăl nostru așa: Doamne, pocnește-mă când mă duc intenționat în ispită, pentru că nu vine ispita la tine niciodată și nici nu stă în calea ta. În calea ispitei mergi tu singur ca om. Tu tânjești după femeia frumoasă, tu tânjești după banul necinstit, tu tânjești după păcat, tu tânjești după țigară, tu tânjești după băutura în exces, tu tânjești după jihnire, tu tânjești după clevetire, tu simți nevoia să pismuiești, tu simți nevoia să urăști. Nu rugăciunea Tatăl nostru te împinge în ispită. Tu singur te duci spre ispită pentru că iubești ispita. Deci, în ortodoxie, semnul care arată că omul este desăvârșit este măsura discernerii. Când omul cunoaște discernerea lucrurilor, ajunge să înțeleagă și rostul și sensul lucrurilor sau logosul pentru care Dumnezeu le-a putut crea pe ele. Într-adevăr, este foarte înaltă această cunoaștere, este foarte adâncă această lucrare, dar să știți că gândurile lui Dumnezeu nu sunt ca gândurile noastre. Tot ce nouă ni se pare nebunie, tot ce nouă ni se pare lucru făcut pe dos, tot ce nouă ni se pare lucru peste măsură, lucru peste firesc, lucru nechipzuit, lucru îngăduit de Dumnezeu, la Dumnezeu totul este înțelepciune și pricepere. Aș lua ca idee, cred că v-am mai spus vreodată lucrul ăsta,
că pe când Dumnezeu obișnuia să mai umble cu Sfântul Petru pe pământ și să vadă ce face lumea, povestioara e foarte veche, eu știu, cred că de prin anii 80, nu de ieri de astăzi, era pentru mine socotită una din poveștile foarte interesante care, într-adevăr, îmi puneam problema de ce gândește Dumnezeu așa. Se spune că treceau pe lângă un lan de grâu și o fată frumoasă, suflecată și cu baticul aruncat și cu poalele în brâu, secera de zor snopi și îi lega și îi pregătea pentru treierat, pentru bătut la arie. Și Sfântul Petru zice, ce fată frumoasă, ce fată harnică, Doamne, dă-i o binecuvântare, lasă că ea are binecuvântarea ei. Și mergând mai departe și trecând Dumnezeu cu Sfântul Petru, văd un trântor sub un copac care stătea tolănit la umbră acolo și îl încezea să se împuțea la soare, cum se spune. Și spune Sfântul Petru și că, Doamne, dar ăsta oare pentru ce l-ai creat? Ei, pentru ce l-am creat, Petre? E și el chipul și asemănarea mea, trebuie să existe și el pe pământ, cu oameni ca el să face lumea. Dar cum așa, Doamne? Păi zice, uite, ca să vezi, zice, ce fel de oameni sunt pe pământ, am să-ți fac o demonstrație. Du-te și spune că ții sete și să vezi ce îți răspunde. Și se duce Sfântul Petru la trântorul ăla și spune așa, uite, sunt pe cale și mi-e sete, n-ai să-mi dai o gură de apă. O, dar cât de departe e izvorul, să mă duc eu să-ți aduc apă, dacă ții sete, du-te tu până acolo și bea. Eu știu unde e izvorul, uite acolo, dar nu mă pot duce, mi-e lene. Și Sfântul Petru îi spune, Doamne, dar ăsta trăiește degeaba pe pământ. Nu trăiește, îl ține mila lui Dumnezeu. Și supărat Sfântul Petru se duce, aduce apă lui Dumnezeu să bea și trecând din nou, după ce au colindat ei lumea în sus și în jos și s-au uitat la cele ale lumii, au trecut din nou pe lângă fata frumoasă, care avea o tarla plină făcută cu clăi din astea de snopi de grâu, pregătiți pentru treierat. Și a zis, Doamne, fata asta merită o binecuvântare. Și a zis Dumnezeu, du-te și vorbește cu ea să vezi ce o să vrea, spune că ți-i sete. Și s-a dus Sfântul Petru la fată și a zis, fată dragă, zice, sunt un pic însetat, n-ai un pic de apă? Ba da, dar-i caldă, stai aici un pic la umbră, eu știu unde e izvorul, acum mă duc și îți aduc apă proaspătă, dau o bucățică de pâine proaspătă, nu vrei să mănânci că am în ștergar, dar o fructă, nu vrei să mănânci că am ca să te răcorești, să nu mergi obosit la drum? Și a zis, Doamne, atâta bunătate la fata asta n-am văzut niciodată. Ei, zice, ai văzut trântorul ăla ce stă sub copac? Ăla va fi soțul ei. Da, dumneavoastră zâmbiți, dar să aruncăm o privire în societatea în care noi trăim astăzi și să vedem cum rolurile de multe ori se inversează. Ori dacă bărbatul e gospodar, femeia câteodată e irresponsabilă, ori dacă femeia este responsabilă, bărbatul este irresponsabil și Dumnezeu pune întotdeauna unul bun și unul rău și echilibrează lucrurile pentru a merge mai departe. Așa cum vedem oameni care ajung în fața unui proces de divorț și spun că sunt nepotriviri de caracter, un lucru pueril și simplu, nepotrivire de caracter, dar ce ești orb când te însori, nu vezi ce fata ai luat, doar nu vorbești cu ea o oră și te-ai cu una, durează o lună, două, trei, un an. Dar când se întunecă mintea din lucrarea demonului și din neputința patimilor, omul nu mai are discernerea și socoteala lucrurilor. Și atunci o vezi pe mamă suferind sau crescând 1, 2, 3 copii singuri, sau 4, sau 5, sau cât s-a rânduit Dumnezeu. Ori îl vezi pe soț umblând din femeie în femeie și făcând din nou pe cavalerul și pe tandru și pe grozavul și pe bărbatul și pe chipeșul și pe interesantul, dar el nu-i decât fum și impresie.
Și atunci te întreb, Doamne, de ce sunt îngăduite toate acestea? Pentru necredința voastră, spune Moise.